Domnul primar, cu ce ocazie la Strasburg? Am fost invitat de către Organizația Social-Democrată din Alba Iulia. Am venit mai mulți primari, am vizitat Parlamentul European, moment în care este pentru prima dată când ajungem în această problemă, să spun, administrativă, că până la urmă este o problemă administrativă care vizează întreaga comunitate europeană. Am văzut modul în care se votează legile în Parlamentul European, am stat de vorbă cu europarlamentari români, am văzut și am intrat într-o țară membra Uniunii Europene, cred eu, de la început, încă din anii 50, Franța, alături de celelalte state. Mă rog, suntem prezenți în Franța, un stat, zic eu, extraordinar de primitor, la fel cum este de fapt și România, o țară curată, civilizată, de la care avem multe de învățat. Importanța acestei vizite, dacă o privim în asamblee, pe mai multe planuri, din punct de vedere al funcției noastre efective de administrator, de primar a unei localități, ne dă posibilitatea să vedem efectiv în modalitatea de a gestiona și de a administra localitatea noastră în perspectiva altor localități și altor moduri de a vedea și a așeza lucrurile. Din punct de vedere politic, ceea ce eu am observat și am fost cu colegii mei și numai toată delegația noastră la Parlamentul European, a fost ceva deosebit. Am văzut modalitatea de lucru, am văzut modul cum se hotăresc, cum se iau hotărârile și ceea ce m-a făcut mai mult și efectiv să fiu deosebit de încântat este modul exemplar în care este organizat, modul exemplar în care se desfășoară lucrările Parlamentului și, în ultimul rând, clădirea care este superbă. Sunt sigur că nu voi uita această vizită nici colegii mei, vom lua tot ce e bun din ea și vom încerca, în limita posibilităților noastre, să aplicăm ceea ce am văzut aici și în localitățile noastre. A fost o vizită extrem de interesantă, o vizită în care această zonă încărcată de istorie, cum este Strasburgul, deci ne-a făcut să ne transpunem pentru scurt timp într-o altă lume. Sunt elemente legate de construcția și funcționarea acestui Parlament, de construcția și funcționarea structurilor europene, care sunt atât de importante pentru noi. Iar fiecare dintre noi, ca primari, sunt mai mult ca sigur oameni care au plecat de aici cu niște cunoștințe deosebite, care mai mult ca sigur o să ne prindă bine pentru activitatea noastră viitoare. Suntem foarte neîncrezători în ceea ce ar trebui să facem, în ceea ce facem. Populația încă de la noi nu este pregătită pentru Uniunea Europeană. Mi se pare că totul este aici foarte, foarte normal. Nu este ceea ce presa și nu numai presa speculează vis-a-vis de administrațiile publice din România. Cred că tot ce se face aici nu este foarte, foarte diferit de ce se face la noi în România și cred că în câțiva ani, poate chiar 10, administrațiile publice locale din România vor reuși să fie la fel de performante ca cele de aici. Această vizită a fost foarte importantă, întrucât am văzut metoda de muncă a europarlamentarilor. Chiar am văzut europarlamentarii noștri din România. Am văzut un mod de lucru foarte corect, foarte, cum să spun, transparent. Parlamentul European este în interesul cetățenilor, a fiecărui stat, ceea ce înseamnă un lucru extraordinar. Totul este foarte ordonat, se lucrează într-un ritm intens, deci se vede că aici cine ajunge trebuie să fie foarte serios și să fie foarte implicat. Acea rapiditate a sistemului de vot, am văzut în plen cum se votează, deci m-a impresionat foarte mult. Și disciplina și, repet, ritmul muncii din Parlament.